Hei, salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Anastasia Ciuciova aici. Astăzi vreau să vă prezint colecția mea de desene, pentru că m-am lipsit puțin. Așa, nu că n-am mai postat, sau unele zile chiar n-am mai postat, dar asta este. După cum vedeți, plicul Magic nu mai există. Aici, după cum vedeți, chiar am plicuri, am destul de multe plicuri. Am destul de multe. Astea sunt plicuri, iar acestea sunt foi. Dar vreau să am un singur plic și am văzut că nu o să mai încap, așa că nu prea am convenea. Ziceam el schimb, o să avem mai multe plicuri, dar nu. O să avem penarul magic, pentru că în acest penar încap, cred că, o grămadă. Și astăzi vreau să vă prezint colecția mea de desene. Haideți să începem. Da. Și o să le dau și notă. Da, o să le dau și notă. Să știți. Le dăm și notă. Dacă, nu știu, da, să-mi lăsați în comentarii nota. Să-mi dați și voi nota, desenul, primul desen. Adică puneți 1, scrieți nota. 2, scrieți nota și tot așa. Acesta este primul desen. Nu-ți mai spun dacă e Pokémon sau nu, că deja le-am prezentat. Unele cred că sunt Pokémon, unele știu că sunt Pokémon, dar nu le știu numele, din păcate. Dacă le știam, vă ziceam. Și asta, la acesta o să-mi dau nota 8,50. Acesta e fondul lui turcoaz. Nu știu dacă o să avem timp destul pentru toate desenele, dar facem și partea a doua dacă e. Poate mi se oprește filmarea, habar n-am. Deci da, cu fondul lui turcoaz, da, ăsta este primul desen. Acesta este al doilea, sunt sigură că e un Pokémon. Da, aici cu fondul lui verde și, da. Aici este Squirtle. Nu știu dacă pronunț bine, dar eu cred că e bine. Cu fondul lui acesta, pentru că e un Pokémon de apă, m-am gândit să-i fac așa. Și, da. Cred că, da, sigur, un Pokémon de apă. Stați că la ăsta nu mi-am dat notă, la ăsta îi dau un 9. Iar la acesta îi dau un 9,50, pentru că mi se pare că arată foarte tare. Nu credeam că pot desena așa de bine. Ăsta din start spun că îi dau un tot 7,50. Cred că e un Pokémon cu fondul acesta, da, un 8,50, 7,50 am zis, nu 8,50, dau 8,50 dacă am zis 50 am greșit. Da, acesta este, habar n-am dacă e Pokémon sau nu, la desenul ăsta îi dau tot un 8, nu 8,50, un 8. Da, o să trec foarte repede peste toate. Acesta, cred că o să-i dau nota 9. Nu, 8. La acesta tot 8, pentru că nu arată foarte tare, nu e foarte mirobolant. Deci, da. Ok. Așa, acesta, cred că sunt sigură că e un Pokémon. Dau nota 8. Acesta tot sunt sigură că e un Pokémon. Dau din start 7,50, că nu-mi plac aici poziția de la mâine astea două sunt ok, dar piciorul sau mâna asta, habar n-am. Mă rog, n-are cum să aibă 3 mâini, adică piciorul ăla nu-mi place deloc. Okay. Acesta este un Pokémon inventat de mine, adică l-am făcut în imaginație total, o să-i dau nota 10, pentru că îmi place foarte mult cum arată. Deci s-ar putea să avem un val de note bune, mă rog, nu e ca și când am avut până acum. La ăsta îi dau tot 10, v-am făcut tutorial Piratochet, cum să creezi propriul Pokémon pisică. Arată foarte bine cu o pisică, așa că, da. Aici este, cred că un Pokémon, nu știu, dar din start îi dau nota 9,50. La ăsta îi dau nota 6, nu, îi dau nota 7, da. Cam asta e. Aici este Pandolito, Pambobito, habar n-am ce nume să-i pun.
Nu-mi lăsați, nu cred că le mai pun nume. La acesta dau nota 9,50 pentru, nu, îi dau un 10 pentru că a inventat de mine. Știți? Și, dar îmi place foarte mult cum arată. La acesta îi dau nota 9,50. Îmi place foarte mult cum arată, dar nu e extraordinar. Ăsta știu că oricum îi dau un 10 la următorul. Ăsta îi dau 10 din start, nici nu pot să discut, e 10, îmi place foarte mult. Acesta este Colobo. Le-am mai pus și un nume la câteva. Acesta, habar n-am ce să-i pun în tot un Pokémon pesică. Aici e foaia ruptă, din păcate. Dar ok, o să încerc să acopăr partea asta și da, acesta este Pokémonul inventat. Ăsta îi dau 10. Doamne, deci arată prea bine. E așa un pic o atmosferă puțin mai creepy din punctul meu. Doamne, mi-e murdară camera. Mi s-a părut că e murdară camera. Gata. Și acum e murdară. Te rog, camera, șterge-te. Că n-am tot timpul din lume să... Gata. Deci da. Nu știu ce nume să-i pun și nici nu o să-i pun, cred. Stați puțin. Am observat aici ceva. Am observat o greșeală la un desen. Aceasta este un fel de vulpiță, lupișor. Aceea este burtica. Burta, dar aici am avut o mică greșeală. Mi-a enervat chestia asta, așa că am decis să o fac puțin mai mare. Și cam da. La acesta îi dau un... Da, că la asta nu i-am dat notă, cred, îi dau 9,50. La acesta îi dau un 8,50. La asta îi dau 9,50, îmi place foarte mult, deci da. Acesta îi dau tot 9,50. Acesta, cu toate că nu are foarte multă culoare, am decis să las unul așa. Îi dau un 10, pentru că îl ador așa ca grafică și că am lăsat chestiile astea albe. Ok, aici îi dau un 10. Aici îi dau, ăsta e 10. Vreau să fac foarte repede, că nu mai am foarte multe minute, din păcate. 10. O să trec așa prin toată colecția. 10. Din păcate tot 10. Nu-i că din păcate doar să credeți că mă laud, dar nu mă laud, să știți. Tot 10 aici, pentru că îmi plac foarte mult. 9,50. Ăsta îl ador pur și simplu. Silobo i-am pus, da. Poate că nu e foarte slab. Silobo zici că e de la slab, bine? 10. 10. 8,50. 9,50. 10. 10. 9,50. 10. 10. Și 10. Nu vine să cred că am făcut și acest clip, da? Acum, recapitulăm. Fac o colecție de desene și o să vi le prezint. Ok, acesta este teancul, nu știu sigur câte am, vreo 30-40 am. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați de like și subscribe, ne revedem în curând. Pa, pa!